Primul ciortan pe năvodul star. Pescuiesc pe standul 20. Primul pește. La 11 minute de când am lansat. Liber. Asta este al 11-lea ciortan. Am revenit pe năvodul. Nu peștișor. Aici pe timpul de 7 minute. Nu stau mai mult pe trăsătură. Din mai multe motive. Pescuiesc cu micropelete de 2 mm și 4 în proporții cam 50-50. Încetul că mă auzi. Și preț de o oră, două m-am gândit ca și strategie să las cât mai multe pelete. Apoi dacă o să ceară timpul, momentan nu e nevoie. Pentru că pește răspund undeva până în 5 minute. După aia, dacă e nevoie, am să stau mai mult pe trăsătură. Folosesc inel de cărig. Sunt Zero Gravity de la Feederix. Eu nu le folosesc mai mult de 2 ori. Maxim. Și restul le arunc. Să le liberez. Dimineața nu prea a funcționat pescuitul cu crapuș. Am ales cu ascensionul să pescuiesc la Caras. Acum de ceva timp, în 81 de metri, lucrurile funcționează ceva mai bine. Nu face decât să mă bucur. Ce pot să zic? O zi frumoasă la năvodul star. Cam asta e talia ciortanilor care îl prind năvodul. Băiețelul ăsta n-are un ochi. Se da drumul. Sunt la al 14-lea astăzi. Aproximativ 20 ieri. Mă rog, aseară, în 4 ori. Seara mi-aș mai bine. Dăm drumul. Să eliberăm viteazul. Pentru că apa e extrem de mică. N-am vrut să pun niciun juvelnic. N-are rost. Deși am juvelnic de 4 metri. Mamă. Nu am nicio trăsătură de pește mai mare. Însă locul promite. Pescuiesc undeva în 51-52 de metri. Clipsat cu ascension de 60 de grame. Și cu lansetament de suflet pentru pescuitul crapului. Pescuiesc cu Daiwa Windcast în 81 de metri. Poate va veni și un pește bonus, vom vedea. Să văd aici dumbbell-urile de cocos de 7 mm. Le-am amestecat cu Zero Gravity, nu car 2 cutii.
Când vreau să folosesc o momeală mai micuță, când mă interesează ca momeala să fie de mărime mai mică, am să pun un mini dumbbell de cocos de 7 mm. Puțin și despre nadă. Folosesc micropeletele de 4 mm, cum am zis, împreună cu mixul de 2. Și am pus și puțin card magnet să se lege la mai bine. Cu asta pescuiesc la metod de jumătate de oră, văd că funcționează la ciortani. Sperăm să funcționeze și în continuare. Am vorbit cu soția să o pancetă, să opresc 10 carași, însă cu asta, având în vedere că am prins și mai măricei, la asta am să-i dau drumul. Pe vadul de 51 de metri, cum am zis, prind caras. N-am avut niciun ciortan de vreo 3-4 ore. Am început să introduc și micropelete și pe vadul ăsta. Poate reușesc să pun ascensionul puțin la încercare cu un ciortan ceva mai mare. De obicei se zice că pe bățul care nu ești foarte pregătit, la care nu ești foarte atent, ăla vine bonusul. O să vedem. Folosesc Orange Wafter-urile portocale de la Fiderix pe un cârlig de Guru XS de 12. Indiferent ce o să se întâmple, n-am să micșorez mărimea la cârlig. Prestonices 30 de grame largi și carp magnet Canada cu pun câte 4-5 pelete de 4 mm să caracol pe vad, poate crește talia carașilor sau un ciortan surpriză, cine știe. E frumos, călduroasă. A început să bată vântul puțin, asta mă bucur foarte tare. De obicei e un lucru bun în pescuit.